Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă ediție a concursului Miss Plaja 2008. Suntem la a 6-a ediție, însă concursul este la al 8-lea an consecutiv. Felicitări, domnule Manuel Chermani. Mersi frumos. Suntem singura emisiune transmisă de 3 posturi de televiziune, TV Neptun, OTV și DDTV, așa că n-aveți cum să ne ratați. Oricum, la un moment dat când navigați pe posturi o să nimeriți acest concurs și dacă cumva sunteți norocoși și sâmbătă la ora 5 sau duminică la ora 10 pe TV Neptun, iar luni la DDTV, nu? Da, prindeți Miss Plaja, sunt convins că nu o să mai puteți muta din buton, fiindcă avem fete foarte frumoase care sigur se luptă pentru concursul de Miss Plaja 2008. Miss Plaja 2007 însă este lângă mine, o salut, Giulia Năstase, coprezentatoarea mea. Bună ziua, Dinu! Bună ziua, stimați telespectatori! Domnul Manuel Chermani. Ce faci? Mă bucur să fiu și astăzi alături de Dinu și de fete. O să te rog, Giulia, să prezinți tu sponsorii. Sponsorii emisiunii noastre sunt Hotelul Palm Beach, pe terasa căruia ne aflăm în acest moment, firma Pepos, care ne-a oferit noua colecție pentru fete și, bineînțeles, agenția Luna din Miele, condusă de domnul Manuel Chermani. Mulțumiri speciale și firmei Mondo. Doamnelor și domnilor, dacă domnul Manuel Chermani, producătorul emisiunii, nu are să ne spună ceva special în această ediție, atunci îi dau cuvântul să pornească. Dăm drum că plouă. Dăm drumul ca să nu facem proba rochilor de seară ude. Am face o inovație în domeniu. Welcome to future. Welcome to future. Welcome to future. To future. To future. To future. Bună ziua, mă numesc Georgiana, sunt din Brăila, sunt zodiarac, am 21 de ani. Sunt alături de multe fete frumoase aici, la hotelul Palm Beach, unde este absolut superb. Sperăm să ne distrăm, să fie foarte bine, să legăm noi prietenii, de ce nu? Să ne ajute vremea, pentru că se pare că e un pic cam capricioasă. Am venit de dimineață însoțită de domnul Chermani, am avut o atmosferă superbă, am intrat așa în atmosfera de concurs, distracție, râsete, bună dispoziție și suntem gata pentru repetiții și sperăm ca totul să iasă ok, să ne simțim bine. Și am venit la acest concurs și împreună cu sora mea, care am să-i predau momentan ștafeta să vorbească mai departe. Salut, sunt Viviana din București. Atmosfera este foarte frumoasă. Sperăm ca vremea să ne ajute, pentru că soarele nu prea își face apariția. În rest, totul este foarte frumos și sperăm să ne simțim bine, să cunoaștem noi fete. Vă pup de la mare, vă așteptăm! What's up, people? I want to see your hands in the air. Come on now. Push 'em up. Push 'em up. Push your hands up now. Push 'em up. Push 'em up. Push 'em up. Push your hands up now. Push 'em up. Welcome to future. To future. To future.
Concurenta cu numărul 1 este gata de a defila. Numele ei, Andreea Munteanu. Vine din Galați, are 19 ani, este născută în zodia Racului și studentă. Concurenta cu numărul 2, Alice Loredana Stancu. Este din Constanța, are 16 ani și este elevă la Colegiul Național Pedagogic Constantin Brătescu. Iasmina Darie, cu numărul 3 în concursul nostru. Bucureșteancă de 16 ani, născută în zodia Pești. Este elevă la PTTR, în traducere Colegiul Tehnic Gheorghe Airinei. Cu numărul 4, Simona Ionela Damian. Este tot din Constanța, are 15 ani și este elevă la Colegiul Național Pedagogic Constantin Brătescu. Mi-aș dori ca fetele să nu fie stresate de vânt. Emoții mari pentru Silviana Bujoiu din București. Fustița ei s-ar putea să, iată, să facă audiență. Ea vine din București, are 17 ani și este născută în zodia Rac. Numărul 6 în concursul nostru, Valentina Duman. Este din Călăraș, are 18 ani și este elevă la Liceul Sandu Aldea. Madalina Olivia Cucu vine din Orziceni. Este născută în zodia Balanței și studentă la Facultatea de Limbi Străine. Are 20 de ani și numărul 7 în concursul nostru. Cu numărul 8, Beatrice Albert. Este din Lupeni, are 16 ani și este elevă la grupul școlar industrial minier Lupeni. Și poartă o rochie antivânt. Cred că este singura concurentă fără niciun stres. A fost inspirată astăzi. Cu numărul 9, Mariana Ciobotaru. Vine din orașul Fundula, localitate, oraș, ca să mă interesez. Are 16 ani, este elevă la grupul școlar agricol din localitate și e născută în zodia Fecioare. Din București a venit Georgiana Bujoiu, numărul 10 în concursul nostru. Ea are 21 de ani, este RAC și este studentă la Relații Internaționale. Nota 10 și pentru zâmbet, la fel ca numărul. Cu numărul 11, Iuliana Angel. Iuliana vine din Brăila, are 16 ani, este elevă la grupul Agricon Țăndere și este născută în zodia Rac. Diana Grigoraș, numărul 12. Este din Iași, are 18 ani, zodia ei este Pești. Este elevă la Liceul Octav Băncilă. Mulțumim Vremii pentru efectele speciale. Ca la o ședință foto zboară părul fetelor în stânga, în dreapta. Cu numărul 13, mult succes Georgianei Ciurilă din Giurgiu. Are 18 ani și este născută în zodia Capricorn. Numărul 14, Gabriela Codruța Junjani. Vine din Satul Mare, are 19 ani și este studentă. Medea Iancu, numărul 15 în concurs, bucureșteancă de 18 ani, elevă la Colegiul Național Mihai Eminescu. Este născută în zodia Capricorn. Numărul 16, Carmen Mihaela David. Este din Călăraș, are 17 ani și este balanță.
Adela Simionescu vine din Drobeta, turnul Severin, are 18 ani, elevă la Liceul Traian și este născută în zodia Capricornului. Claudia Agrliță, numărul 18, vine din Craiova, are 18 ani și este elevă la Colegiul Național Elena Cuza. Îi mulțumim Ioanei Natalia Oneț. A venit la concurs tocmai din satul mare. Să sperăm că distanța și efortul tău o să fie încununate cu un succes. Ea este studentă, are 19 ani și născută în zodia Gemeni. Patricia Aslan, numărul 20, ea vine din București, are 18 ani și este elevă la Colegiul Hermes. Cu numărul 21, ultima concurentă, Madalina Gheorghe, o constanțeancă de 16 ani, elevă la Liceul Carmen Silva, este născută în zodia Peștilor. Și dumneavoastră, cele de acasă care ne privesc și le privesc pe fete cu oarecare invidie, puteți să vă ajungeți aici la concursul nostru. Dacă intrați pe site-ul www.missconcurs.ro, ne dați o poză, două cu voi, cele mai bune evident, și câteva date, iar după aceea rămâne doar să vă contacteze domnul Manuel Chermani, managerul agenției Luna di Miele, pentru a vă invita la concurs. Pe manejul fetelor, noi vă invităm să urmăriți un material. Corrientes 348, segundo piso ascensor. No hay porteros ni vecinos, adentro cóctel de amor, pisito que puso amable, piano, estera y velador, un teléfono que contesta y una vitrola que llora, viejos tangos de mi flor y un gato de porcelana. Bună, Iasmina, ce faci? Bună, foarte bine, sunt aici la recepția hotelului Palm Beach. Sunt foarte fericită, e foarte frumos aici. Place? Da, foarte mult, organizarea este foarte bună. Ție ți-a plăcut? Da, foarte mult. Mi-a plăcut foarte mult aici la acest hotel. Chiar unul dintre cele mai bune hotele la care am fost vreodată. Atmosfera a fost super tare, fetele la fel și totul a fost ok. Fetelor, tocmai ați probat noua colecție Pepos. Cum vi s-a părut? Mi s-a părut o colecție sexy, îndrăzneață, ce pot să zic, îmbină culorile ce se poartă vara aceasta și sper să o cumpăr cât mai repede când va ajunge în orașul meu, bineînțeles. Am alături de mine două concurente, Mariana și Natalia. Natalia, spuneți-mi, vă place aici la Palm Beach? Cum este hotelul? Da, este foarte frumos și condițiile sunt extrem de bune. Nu mă așteptam să fie așa frumos aici. Ai văzut hotelul pe site? Nu am intrat niciodată, dar o să-l vizitez de curând. Îți place aici la Palm Beach? Da, îmi place aici la Palm Beach. Este a doua oară când vin aici la Palm Beach. Sunt bucuroasă, dar tocmai de aceea am revenit, pentru că mi-a plăcut și prima dată când am venit în 2006. A media luz los ves, a media luz tú y yo, y todo a media luz, qué brujo es el amor. A media luz los besos, a media luz los dos, y todo a media luz, a media luz los dos. Doamnelor și domnilor, pe momentul în care fetele își schimbă ținuta, fiindcă vrem să le vedem cât mai sexy,
Trecem la Ținuta Sport. Am venit alături de juriu să-i salutăm, să le mulțumim că sunt alături de noi. Giulia, te rog să prezinți prima noastră invitată, jurată. O membră importantă a jurului nostru astăzi, Miss Diaspora 2006, domnișoara Atena Butac. Bună ziua, domnișoara Atena! Bună ziua! Ce părere aveți de fetele noastre astăzi? Sunt toate frumoase și le urez mult noroc și baftă în continuare. Din experiența ta, noi am dorit să ne spui altceva, să le dai un sfat. Trebuie să faceți mai așa, să fiți mai așa. Cam ce părere ai? Ce le lipsește totuși? Eu zic să fie cum sunt ele. Naturale, tu așa ai câștigat. Da. Bravo, felicitări, mulțumim pentru prezență. Mulțumesc. Așteptăm notele tale. Iar acum am să o prezint pe domnișoara Adriana. Bună ziua! Totdeauna uit numele de familie. Adriana Gane. Gane, nu Ganea ca fotbalistă. Nu ca fotbalistă, nu. Așa, din partea hotelului Palm Beach. Ne bucurăm foarte tare pentru achiziția de anul trecut, sau de acum 2 ani, piscina, care ne-a ajutat să filmăm fetele în costume de baie, fiindcă vremea a fost puțin potrivnică săptămâna asta. Mă bucur că v-a plăcut. Am făcut o excepție pentru voi, că noi avem un club diplomatic privat acolo, dar având în vedere concursul faimos care îl aveți, am făcut o excepție pentru voi. Mulțumim mult, iar acum, doamnelor și domnilor, vreau să vă explic prezența consecutivă a domnului președinte al juriului, Gabriel Fătu. Este vorba de faptul că nu înțelegeam eu de ce emisiunea este mult mai vizionată decât anul trecut. Am intrat pe fusul orar al emisiunii Nu te spăra, frate, și atunci noi ne-am ales cu audiența domnului Fătu, dumnealui s-a ales cu prezența în jurul nostru permanentă. Bine ai venit! Mulțumesc pentru că m-ați invitat încă o dată. Am promis data trecută că voi veni la fiecare ediție pentru că vreau să mă asigur că aici totul va fi pe bune, pentru că eu sunt un om frustrat din acest punct de vedere, pentru că oamenii mă acuză că fac diverse aranjamente, că fac diverse momente pentru care oamenii se despart sau se bat în urma mea, adică după mine potopul, și vreau măcar pentru că sunt fete tinere, sunt frumoase, să fie totul bine, măcar dacă eu nu duc o viață liniștită, măcar ele să se bucure de viață. Să plece în păcate de aici. Să plece în păcate și să plece fericite. Așa că, repet, promit că voi fi aici după voi și aici totul va fi pe bune. Și o să am eu grijă ca asta, eu ca președinte, da? Te așteptăm cu mai multe replici frumoase și pe parcursul celorlalte 2 probe. Și domnul Manuel Chermani, managerul agenției Luna din Miele și producătorul emisiunii. Domnule Chermani, mai este ceva de adăugat la această emisiune? Dorim altceva? Dorim mai mult? Nu, totul merge foarte bine. Concurente sunt. sunt. Foarte capricios, nu știu cum se spune în român. Da, e foarte bine spus. Da. Și această săptămână am fost foarte, cum să spun, urât. Oricum, am fost la piscină cu fetele. Da, vina este a hotelului Palm Beach, fiindcă a uitat aerul condiționat deschis și ușa deschisă și s-a răcit atmosfera în jurul hotelului. Nici o problemă, o rezolvăm. Sperăm că săptămâna viitoare putem trece iar la pantaloni scurți și la o ținută cât mai legeră. Vreau să mulțumesc domnul Gabriel că alături de noi sprijină fetele și se ride mereu. Ați văzut că am venit aseară după dumneavoastră, adică am venit cu o zi mai devreme, am fost cu fetele la discotecă, am fost cu fetele prin oraș, am dansat pe stradă, ne-am împrietenit cu lumea. O să vedeți multe momente pe care le-am făcut împreună, tocmai pentru ca fetele să se simtă bine, să fie foarte deschise, să poată participa și să poată fiecare să dea totul ca să devină Miss Plaja 2008. Așa că să continuăm, nu? Continuăm cu material filmat. When she's spinning around the world.
Iată, ne ajungi la proba costumului sport. O probă foarte frumoasă din cauza că este semnată Manuel Chermani. Așa este, și de această dată coreografia a fost făcută de domnul Manuel Chermani. Și costumele, de-am spus, în Și totalitate. costumele. Haideți să pornim, fiindcă sunt convins că doriți să vedeți o super coreografie în aceste costumații sumare. După cum spuneam, designerul acestor costume este Manuel Chermani, dar trebuie să amintim și firma Pepos, care ne ajută să le dezbrăcăm pe fete în costume de baie. Și, de asemenea, Hotelul Palm Beach, agenția Luna di Miele și firma Mondo. Domnul Gabriel Fătu, sunt convins că are câteva comentarii spumoase pentru noi. Da, ești convins că am câteva comentarii, însă în acest moment nu știu ce aș putea să comentez. Sunt foarte absorbit de coreografia domnului Chermani. Mă uit numai după coreografia dânsului. Oricum stați după. Da, Ar stăm trebui să după veniți. coreografie, stăm un pic aici ascunși după coreografie. Ne uităm numai la soare. Și acum, împreună cu colegele mele din juriu, cu Atena și Adriana, încercăm să dăm note, să ne facem fiecare varianta lui, pentru ca la final să ne confruntăm și, așa cum am mai spus și o să tot repet, pentru că vrem ca totul să fie pe bune, vrem să ne asigurăm că vom lua o decizie corectă și va câștiga cea care merită să fie Miss Plaja 2008, ediția a 6-a. Mă gândeam să precizăm că adineauri când te-am prezentat a fost o glumă. Fusul orar în care se difuzează emisiunea Nu te supăra, frate este același, duminică de la orele 14. Mulțumesc foarte mult, iar Miss Plaja 2008, sâmbătă de la ora 17, ca să ne facem reclamă reciproc, da? Da, sigur, nu se punctează, având în vedere că nu-ți faci autoreclamă. O vreme care le ajută pe fete să zâmbească fără a se strâmba. Nu este soare, dar cu toate astea luminozitatea difuză pe care o conferă stratul de nori, pe mine cel puțin m-a obligat. Vorbeam cu Gabriel, suferim de fotofobie sau nu vrem să vedem să vadă lumea unde ne uităm. Care e adevărul, Gabriel? De ce crezi că stau eu cu ochelarii acum? Hai să vedem dacă poți da un răspuns corect. Poți pleca o săptămână cu Miss Plaja pe o plajă din lume. Mulțumesc frumos, prefer să plec cu Missa mea pe plaja din Olimp. Vă aștept în fiecare seară la spectacolele prezentate de mine pe terasa hotelului Majestic din Olimp. Și ne aștept și la nuntă, nu-i așa? N-am voie să spun? Pardon. Ba da, ba da. O să fim acolo, o să-ți fac o surpriză în noaptea anunții, o să vin cu toate fetele astea. Cred că o să fie surpriza pentru invitați mai mult decât pentru mine. O să-ți fur mireasa, o să o duc în direct la Dan Diaconescu și pe tine cât te las să ne aștepți, o să te las cu fetele. Mulțumim frumos! Iată manejul la proba sport. O probă super, super sexy. Acum fetele sunt îmbrăcate în sport, da? Înseamnă că eu sunt îmbrăcat în popă. Doamne ajută! Fiind la o prezentare de modă, parcă te-aș ruga să îți prezinți costumația. Deci sutana. Mamma que me das cariño, que me das calor, solo tú me das consuelo si tengo dolor. Tú sabes decir palabras
celoso siempre, pena del querer. Mamá, eres mi camino, quisiera volver a ser como un niño y en ti amanecer. Tanto te quiero, amo, de verdad. Ya mamá, ya mamá, ya mamá, ya mamá, ya mamá, ya mamá, amor de verdad. Ya mamá, ya mamá, ya mamá, ya mamá, ya mamá, ya mamá, amor de verdad. Mamá, cuando era niña, sufrías por mí. Nunca pude darme cuenta lo tonta que fui. Pero al pasar los años, yo lo comprendí. Que solamente pensabas en mi porvenir. Mamá, ahora mis ojos ven con claridad. Todo tú me diste, todo, sin pedirme nada. Eres pura como el agua que da la vida. Cuando estoy a tu lado, no hay soledad. Tanto te quiero, amor de verdad. Ya mamá, ya mamá, ya mamá, ya mamá, ya mamá, ya mamá, amor de verdad. Ya mamá, ya mamá, ya mamá, ya mamá, ya mamá, ya mamá, amor de verdad. Pornim proba costumelor de baie. Muzica este motivul pentru care fetele o să defileze atât de frumos. Andreea Munteanu din Galați are ca hobby călătoriile și își dorește să ajungă psiholog. E fericită că tocmai a luat bacul și trecem la numărul 2. M-am grăbit puțin. Numărul 2, Alice Loredana Stancu. Este din Constanța, are 16 ani și este elevă la Colegiul Pedagogic Constantin Brătescu. Iasmina Darie își dorește să lucreze în televiziune. A început foarte bine. Poate o ajută concursul Miss Plaja. Numărul 4, Simona Ionela Damian. Ca hobby are dansul, plimbările în aer liber, iar ca ideal să lucreze în televiziune. O felicit pe Silviana pentru hobby-ul ei, echitația. Am avut concurente care au spus călăritul. Echitația este sportul, domnilor și doamnelor. Concurenta cu numărul 6, Valentina Duman. Cea mai mare realizare a ei este faptul că a luat examenul de capacitate. Felicitări! Avem și o viitoare afaceristă, Mădălina Olivia Cucu, iar ca hobby-uri, călătoriile și cluburi. Eu o să leg așa cuvintele astea și o să spun că îi place să călătorească prin cluburi. Era o modă la un moment dat. Mergeam din club în club în fiecare noapte, poate. Cu numărul 8, Beatrice Albert. Idealul ei este să ajungă contabilă, iar ca cea mai mare realizare a scris faptul că a prezentat rochii de seară. O romantică, Mariana Ciobotaru, ne-a spus aici că își dorește să ajungă o zână, să îndeplinească tuturor dorințele. Această replică era extraordinară la Miss Univers, sau nu? La Miss Plaja aș fi vrut ceva mai sexy, așa cum ai spus la cea mai mare realizare, și anume faptul că ai câștigat Miss Călăraș. Georgiana Bujoiu, numărul 10, își dorește să ajungă în corpul diplomatic român. Îi dorim mult succes, iar cea mai mare realizare, a scris ea foarte drăguț, fiecare zi este o mare realizare dacă învăț ceva. Așa este. Iuliana Angel, o multiplă laureată a titlurilor de Miss, Miss Boboc, Miss Țăndărei și probabil în curând Miss Plaja sau un premiu special. Vedem, mult succes, Iuliana Angel.
Concurenta cu numărul 12, Diana Grigoraș. Hobby-urile ei sunt dansul și actoria, iar ca ideal să ajungă ceea ce își dorește. Dar nu ne-a zis și ce își dorește. Georgiana însă ne-a spus, numărul 13, concurenta noastră vrea să devină psiholog renumit. Dar ce mi-a plăcut aici, a spus că mâncarea preferată, și anume tot ce este gătit de mama. Așteptăm o invitație la... Numărul 14, Gabriela Codruța Junjan. Cea mai mare realizare este faptul că a participat la numeroase olimpiade și a avut rezultate foarte bune. Ca hobby-uri ale dansul, tenisul și plimbările cu prietenii. Medea Iancu. Îi place să mănânce salata de fructe de mare și cea mai mare realizare, iarăși ceva drăguț a spus aici, că i-a făcut mereu mândri pe părinți. Bravo! Carmen Mihaela David, concurenta cu numărul 16. Cea mai mare realizare este faptul că are familie alături de ea, iar ca ideal să aibă propria agenție de modeling. Cred că este pentru prima oară când avem o concurentă, ca și concurentă, o moderatoare la un post de televiziune locală. Adela Simionescu prezintă în Drobeta Turnul Severin. Dar nu concurs de Miss, nu? Bun, de stai liniștită, nu ți-a loc. Claudia Agârliță, concurenta cu numărul 18. Idealul ei este să ajungă o femeie de afaceri, iar cea mai mare realizare, turneele câștigate la tenis. Ioana Natalia Oneț, din satul mare, vă spun despre ea că a luat bacul cu o notă mare. Foarte frumos. Și adoră dansul, notul și modelingul. Patricia Aslan, concurenta cu numărul 20. Idealul ei este să ajungă avocat, iar cea mai mare realizare, faptul că a fost selectată la Miss Plaja 2008. Madalina Gheorghe a fost Miss Boboc la ea în liceu, la liceul Carmen Silva. Suntem convinși că au ales-o pe bune, n-a fost cu pile. Felicitări, Madalina! Și iată că ne-am apropiat de sfârșitul concursului. Avem nevoie de câteva momente pentru ca juriul să delibereze. Domnul Gabriel Fătu... În acest moment, cred că pot să spun că știu cine va fi Miss Plaja, locul 1. Tell me how you feel, baby. Tell me how you feel. Tell me how you feel.
Tell me how you feel. Tell me how you feel, baby, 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 baby. Am revenit pe terasa hotelului Palm Beach pentru a desemna câștigătoarele ediției a 6-a concursului Miss Plaja 2008. Domnul președinte al juriului, sună bine, domnul președinte, Gabriel Fătu este cu numerele câștigătoare. Ia să vedem, 7 din 21 azi. 8 dintr-o lovitură. 8 din așa 21. Că în fiecare ediție probabil vom avea câte un premiu nou, până la ultima ediție, când sperăm ca toate să fie câștigătoare. Deci jucați la Miss Plaja, 8 din 21, nu puteți să nu câștigați. În continuare vă puteți înscrie la www.missconcurs.ro. Nu uitați să vă anunțați toți prietenii, toate rudele, toți vecinii să se uite pe OTV la ora 17 în fiecare sâmbătă la Miss Plaja. Vorbesc așa mult pentru că am emoții și deja mi-e frică de reacțiile voastre. Unele zâmbesc, unele se gândesc. Sper că mi-a dat ăsta vreun premiu, că dacă nu... Primul premiu din această ediție, Miss Palm Beach, merge la numărul 2. Concurenta cu numărul 2. Haideți să o aplaudăm, da? Să fim generoase. Alice Loredana Stancu, din Constanța, are 16 ani și este elevă la Liceul Pedagogic Constantin Brătescu. Mergem mai departe. Emoții foarte mari. Pariuri, da? Miss Bronzata. O domnișoară foarte bronzată trebuie și merită acest premiu. Dacă mă uit așa, dintr-o privire, mă opresc, evident, la numărul 3. Iasmina Darie, felicitări! 16 ani, bucureșteancă, elevă la PTTR. Bronzată natural, la un solar foarte natural, nu? Și în acest moment mergem la premiul Miss Simpatica. Miss Simpatica trebuie să fie o domnișoară foarte, foarte simpatică. Una care zâmbește tot timpul, care dansează pe mese, pe baruri, care face tot ce vrea ea și, bineînțeles, este numărul 4. Patricia Aslan, din București. Greșit. Are 8. Nu e ea. Greșit? Numărul 4 se numește este Simona Damian, din Constanța. Are emoții domnul Dinu Maxer, pentru că probabil favorita lui nu a fost Miss Simpatica. Și atunci rămăsese undeva blocat. Da? Nu trebuie să spun nici asta. Cut? Se taie? Da? Bun. Continuăm acum. Miss Eleganța. Eleganța înseamnă eleganță, evident, adică trebuie o domnișoară elegantă și am pus eu ochii, dar și colegele mele din juriu au fost de acord, nu-i așa, da? Cu mine și cu propunerea pe care am făcut-o, adică numărul 20. Wow! Zice eu. Ea este Patricia Aslan. Am avut o premoniție. Da, erai un pic înainte. Bucureșteancă, are 18 ani, elevă la colegiul Hermes. Miss Telegenica, un premiu important pentru mine, deoarece ca om de televiziune, să zic așa, să-mi dau importanță, mi-ar plăcea o domnișoară care dă bine la televizor și poate o voi avea și invitată într-o emisiune, poate chiar mâine la ora 14 la cea mai tare emisiune pe care pot eu să o fac, nu te supăra, frate, adică o domnișoară telegenică, Miss Telegenica, numărul 9. Felicitări, Mariana Ciobotaru, din Fundula, are 16 ani și este elevă la grupul școlar agricol Fundula.
Nu uitați, puteți face pariuri, da? Cine va fi Miss Plaja? Locul 1. Ne-am apropiat deja de premiile Miss Plaja, locurile 3, 2, 1. Premiile au fost oferite de domnul Manuel Chermani, de asistenta dumnealui Olga și de asistenta Olgăi, Maricica. Mulțumim frumos. Și de asistentul Maricicăi, eu. Miss Plaja, locul 3. În acest moment, emoțiile sunt și mai puternice. Eu, cel puțin, uitați-vă, îmi tremură microfonul în mână, mă țin foarte strâns de el, dar totuși reușesc să spun numărul 15! Medea Iancu, felicitări! Medea are 18 ani, este din București și elevă la Liceul Mihai Eminescu. Locul 2. Miss Plaja, locul 2, ediția 6. Trebuie să fie o fată care să merite locul 2, adică o fată de nota 10. Numărul 10, evident. Georgiana Bujoiu, din București, 21 de ani, studentă la relații internaționale. Câte fete au mai rămas nepremiate? Pentru că în acest moment una singură va mai fi premiată, iar celelalte se vor înscrie pe lista celor 140, deja au apărut 140 care vor să mă omoare. Așa că dacă vă supărați, treceți pe la OTV, cereți lista cu persoane care vor să-l omoare pe Gabriel Fătu și vă înscrieți acolo, da? Trebuie să stați la rând. Să le spunem fetelor că toate premiantele vor câștiga o ședință foto semnată Dui Onofrei și locul întâi și un calendar. Și evident, posibilitatea de a ajunge în semifinala concursului Miss Plaja. Și poate o cină romantică cu domnul Dan Diaconescu? Se aude din public toată lumea. O cină romantică, o săptămână la Sinaia, va plăti domnul Diaconescu tot, da? Evident, în afară de cazare, masă și transport. Vorbim mult, dar emoțiile ne sfârșesc, ne copleșesc. Eu nu mai știu în acest moment decât să spun atât. Miss Plaja, locul 1. Și ce mai faceți? Aveți emoții? E bine? Vă bat inimile? Hai să trec pe la fiecare să vedem care este cea mai emoționată. Și mă voi opri la numărul 5. Felicitări! Silviana Bujoiu, din București, 17 ani, elevă la Liceul Miss Plaja, Matei, locul 1, ediția a 6-a. Mai sunt doar câteva ediții, după care va fi o mare semifinală și cea mai mare finală, unde vor participa toate premiantele și toate premiatele din toate edițiile de până acum. Mulțumim mult de tot, mulțumim agenției Luna din Miele, hotelului Palm Beach, firmei Pepos și Mondo, de asemenea prezenței agreabile a lui Gabriel Fătu. Dinu Maxer este numele meu, alături de Giulia Anastase. Vă așteptăm și săptămâna viitoare. Voi fi aici, mulțumesc mult de tot. Da, și cu Gabriel atunci, la o nouă ediție a concursului Miss Plaja. La revedere! Pa!